facem o mărturisire de suflet doamnelor și domnișoarelor, hai și domnilor, deși la ce performanțe, apropo de femei, are domnul la care fac referire, nu știu dacă sunteți tocmai invitați, dar pe doamne și pe domnișoare le salută domnul Florin Piersic. Ia auzi, a vorbit domnul Vasile în culise cu dumnealui. Domn Vasile, nu? Bă, sărută-le, bă, pupă-le pe toate, zice eu, dacă să aș fi acolo, aș lua pe fiind întâi martie, aș lua de la o margine și aș pupa pe toate doamnele, toate domnii, tot, bă, Moraro, bă, Moraro, bă. Te duci acolo să le spui bancuri cu bulă. Bă. Aolo, așa v-a zis? Da. Mi s-a părut un pic, sau la finalul convorbirii telefonice, așa erați un pic, n-aș zice, supărat sau că v-ați certat, dar era un pic mai animată discuția. Animată, dar cine se poate supăra pe domnul Florin Piersic? Așa, atât i-am zis, nea Florine, nea Florin, zice, bă, să le spui acolo că bulă de la mine, de la Cluj. Stați puțin, cine? Bulă? Bulă. Celebru personaj din bancurile românilor, zicea domnul Florin Piersic că e de la dumnealui, de la Cluj. Da. Doamne, și atunci, nea Florine, stai puțin, nene, e bulă cu B, e de la București. Normal, bulă. E al bucureștenilor, bulă măcar e al bucureștenilor. Atât au și ei. Dar i-ați explicat foarte clar, adică e simplu ca bună ziua. N-are cum să fie bulă de la Cluj, că dacă era de la Cluj, pe bulă nu-l chema bulă, îl chema culă, cu C, de la Cluj. Nu, dar e foarte simplu, adică vă mai dau niște exemple. Dacă era de la Deva, îl chema Dulă. Dacă era de la, nu știu, de la Arad, îl chema Aulă. Dacă era de la Târgoviște, na, sau de la Tulcea, îl chema Tulă. Dacă era de la Suceava, îl chema Sul... Lasă-mă, lasă-mă. Mă rog. Bine că n-a fost de la Pitești. Că nici nu puteam să-i mai spunem pe nume. Bine că bulă-i de la București, e foarte bine de unde e el acolo, să fie sănătos, să putem să spunem în continuare bancuri cu bulă. Apropo de bulă, vă salută domnul Ciolacu. Bine, mă rog, toată clasa politică, apropo de bulă, vă salută la București, nebune. Deci în Piața Victoriei astăzi s-au dat mărțișoare, flori, ce frumusețe. Și au aflat că venim la Târgoviște. Domn Vasile, evident că a fost recunoscut, deci când a oprit... Domnul, maestre, să le spune, domnule, oamenilor, multă sănătate la doamne, să le spuneți mult la mulți ani, o primăvară nemaipomenită, să stea liniștiți. Da, oamenii și, în general, doamnele, că dânsele sunt cu bugetul familiei și cu cheltuielile. Ce a spus domnul prim-ministru? Că nu există niciun motiv de creștere a prețurilor. Deci să nu vă îngrijorați, doamnelor, nu există niciun motiv de creștere a prețurilor. De aceea prețurile vor crește fără niciun motiv. Deci asta simțim noi, așa am luat pulsul de la București, cam asta se întâmplă. Dar mă rog, să nu mai vorbim de politică, doamnele frumoase, minunate, Târgoviște. Aici v-ați însurat, știu dumneavoastră ce ați zis. Bravo, bravo, bravo. Deci gata, ne apucăm de dietă numai. Eu sunt o artistă destul de sinceră așa și fac niște confesiuni din astea. Deci de la Crăciun sunt hotărâtă să dau 5 kg jos. Deci am constatat că am pus niște kilograme în plus. M-am apucat de dietă la Crăciun și ce credeți? M-am cântărit zilele trecute. Din ăla 5 kg de la Crăciun, mi-am de dat jos 8. Cred că nu-i bună dieta. Domn Vasile, ce dietă să ținem? Eu am citit acum că ar fi o dietă de asta extraordinară. Da. Este o dietă, poate nu știți, sau poate dacă sunt oltenice pe aici, să-mi confirme. Ci că există o dietă care se numește dieta oltenească. Ați auzit de ea? Nu țineți diete, dumneavoastră, sunteți norocoase. Dumneavoastră sunteți din acelea binecuvântate de Dumnezeu. Țineți dieta lui Dumnezeu. Ci că există și dieta lui Dumnezeu, o știți? Mănânci tot ce vrei și te rogi la Dumnezeu să nu te îngrași. Ci că asta e dieta lui Dumnezeu. Dar nu, eu o țin pe aia, dieta oltenească. Mă, nici o olteancă pe aici? Păi cum e? Spune-le la oameni. Cum e? Mănânci toată ziua numai lapte. Da. Adică mănânci toată ziua numai lapte? Exact. Și slăbești? Păi normal, că trebuie să mănânci laptele cu furculița. Asta e regula la dietă, da? Cu praz, cu dalea, cu oltenești, cu dalea. Nu, domn Vasile, nu. Dar ce? Vă tentează? De ce sunteți interesat de dietă? Ce, vreți să țineți și dumneavoastră vreo dietă? Dar n-aveți nevoie! Vreau să-mi confirmați cu aplauze. Are domn Vasile nevoie de dietă? N-are, domnule. Păi socru mare, mă, ce vrei? Băiatul e născut la Târgoviște și tocmai s-a însurat și... Bravo, pa! Socru mare, nu? Deci costumul ăsta nu-i de generică, e de socru mare. Bravo, bravo, să vă trăiască. Deci n-aveți nevoie de dietă și totuși vă gândiți să țineți o dietă? Da. Ce dietă? Păi, fiind de la Piatra Neamț, dieta moldovenească. Dieta moldovenească? Dieta moldovenească? Moldoveni ce sunt în sală? A?
sunt? Da, iau, ați bravo, auzit de dieta moldovenească? Eu le-am adus. Deci, cum dieta moldovenească sau dieta ascunsă? Ia auziți. Adică cum dieta moldovenească sau dieta ascunsă? Cum e asta? Mănânci pe furiș. Iaca! Și nu se pun kilogramele. Am înțeles, domn Vasile, deci cu dumneavoastră moldovean fiind nimic, nu-i clar, auziți, dieta ascunsă. Mă rog, dar chiar n-aveți nevoie de dietă, pentru că mă uit la dumneavoastră, da. E ca și când ați făcut sport așa toată viața, ați făcut sport nu? Sport, mă, ați făcut sport? Am făcut fitness. Mama mia, fitness! Fitness agricol, săpat, prășit, cosit. Ah, da, a funcționat, domn Vasile. A funcționat. Nu știu, cred că doamnele așa, dacă nu funcționa, nu primea mâncare. Am înțeles. Dar nu știu, când aveați dumneavoastră 18-20 de ani, așa, și aveați... La ce vârstă ați filmat pentru televiziune celebrul sketch cu zgârbearții Iftode? 20 și cât să fi fost? 24, da. 24, da. Zgârbearții Iftode. Ei, după ce s-a difuzat zgârbearții Iftode, ce a fost prin țară? Păi chiar la Târgoviște. Am venit, eram căsătorit deja, în gara la Târgoviște, n-am putut atât. Făceau naveta copii, știe lumea foarte bine, cu trenurile cât de pline erau. Atunci circula lumea cu trenul. N-am putut să ajung la tren, pentru că toți copiii au alergat după zgăbeață, și am rupt-o la fugă și eu. Că atunci deci alergam. Așa de mare am era fost, impactul televiziunii. Am fost campion la atletism, la viteză. Da. Am profitat de asta, da, și nu. Deci este clar că în momentul ăla ați avut și mare, mare succes cu doamnele, cu domnișoarele. Nu știu, dar pe doamnă când ați ales-o, pe soție, nu știu, la ce v-ați uitat prima oară? Că tot e despre femei, poate sunt și domnișoare pe aici. Nu știu, să ne împărtășiți din experiența. Știu foarte bine, domni, știu foarte bine că... La ce v-ați uitat prima oară atunci când ați cunoscut-o pe soția dumneavoastră? Să arate bine, să... Așa. Ai cu cine ține o conversație. Așa. Deci așa era atunci, acum, da. 30-40 de ani în urmă, nu? Da, 40. Dar în ziua... 40. Mulți înainte cu sănătate. Mulțumesc. Deci așa era atunci. Dar acum, în ziua de azi, un bărbat, când vede o femeie pe stradă, la ce se uite prima oară? Prima oară se uită să nu fie bărbat. Femeia? Femeia. Femeia să nu... Da. Mă rog, se poartă, este libertate, totul este acum permis în lumea asta modernă, însă noi, așa cum ne vedeți, ne ambiționăm să rămânem niște tradiționaliști și să spunem că bărbatul și femeia au fost făcuți să trăiască împreună. Și aș întreba aici, în primul rând, așa este? Ia uite aici, campionii! Dacă ar fi fost direct niște trepte așa și dacă aveam eu tocurile astea mai mici, veneam direct să stăm de vorbă și să ne împărtășiți din experiența dumneavoastră de viață. Așa este. Bărbatul și femeia au fost făcuți să trăiască împreună. Este minunat și totul într-o căsnicie funcționează perfect dacă domnii înțeleg dintr-un început că imediat după căsnicie, mă uit pe aici să reperez, niște domni tineri căsători, adică cineva de curând căsătorit. Avem prin sală tineri căsătoriți? Acolo. Ăsta e râs de aproape virgină. Cine a râs acolo frumos așa, feciorelnic? O pisică. Deci, domnișoară, tânără doamnă, trebuie să vă dau niște sfaturi, am 50 și. Deci, credeți-mă, funcționează. A doua zi, după ce v-ați dus cu domnul acasă, după ce ați mers la casa de căsătorii, trebuie să-i spuneți următoarele. Dragul meu, în căsnicie, pentru ca totul să fie ideal, să fie frumos, o poezie să fie viața noastră, dragul meu, trebuie să înțelegi că aritmetica în căsnicie e alta. Deci, domnii toți de aici trebuie să funcționeze după următorul raționament. Și trebuie să judece așa. Deci dacă nevastă mea are 4 milioane, nu-i bine, asta mică m-a zăpăcit. Lasă-mi învețe. Da. Deci domnii trebuie să funcționeze după următorul raționament. Ați scos pixul, ați luat hârtia, notați? Deci domnii trebuie să spună așa. Deci dacă nevastă mea are 1 milion și eu am 4, nu 3, înseamnă că nevastă mea are 5 milioane. Asta e matematica din căsnicie. Sunteți de acord? Doamna contabilă, nu? Doamna contabilă a familiei. Și mai sunt câteva reguli de aur pe care deja le știți și vă rog să le spuneți împreună cu mine. Dacă ea vrea ceva, el se execută. Dacă ea vorbește, el ascultă. Dacă ea greșește, el își cere scuze. Astea sunt regulile dintr-o căsnicie fericită. Oricum, noi femeile suntem niște făpturi atât de cingașe, atât de drăgălașe,
atât de îngăduitoare și de generoase, încât suntem în stare să iertăm pe bărbați, chiar și atunci când amărâții n-au greșit cu nimic. Îi iertăm noi așa din prima, a priori, așa, i-am iertat. Sigur că da, bărbații mai și greșesc, că asta e viața, asta e adevărul. Hai mă să ținem și cu bărbatul, mă, săracul. Ce cheltuieli are bărbatul de la începând cu 1 martie? Domn Vasile, lăsați-mă că eu am niște probleme grave acasă. Deci bărbatul meu nu mi-a spus că mă iubește nici de Sfântul Valentin ăsta, nu mi-a zis nici de Dragobete, nu mi-a zis nici astăzi de 1 martie, nu știu, poate îmi zice că mă iubește de 1 aprilie. Altă șansă e nu. E bine, mă, las că e bine, da, și 1 aprilie. Da. Dar ce fac? Eu am să rog, Tom a fost boru acum. Da. Îmi pare rău că nu i-am spus preasfințitului Timotei să pun o vorbă bună acolo și pentru bărbați. La ce vă referiți? Adică să mai reducă din canoanele astea, Doamne, să ne mai îmbunătățească. Adică atunci când un bărbat greșește, sunt niște viața, canoane, da, sau să, da, și la ce vă referiți mai exact? Adică să spun exact. Da. Da. Înșelarea soției după vârsta de 65 de ani. Așa? Să nu mai fie considerat păcat. Dar și, Doamne, iartă-mă să fie considerat înșelarea soției după vârsta de 65 de ani? Minune! Minune dumnezeiască! Pitoiable, contable, tandalism, and the bisominable. Oui, la tese de mort de sous, par miserable. Un pauvre fille qui est pour un pauvre diable. Pour un fils de salaud qui tout avec des mots, un premier un macho qui tout avec très très bon, un petit expo à qui tout dans les trop, un premier un macho qui tout avec très très bon, puis toi y'a me, on t'a autant analysé, un devis formidable. La thèse est morte dessous par un misérable. Un pauvre fille a qu'érotit pour un pauvre diable. Pleurer, tous les pas qui pleuraient, se fêlaient de danser, la fête est terminée. On t'a autant analysé, un devis formidable. Oui, la thèse est morte dessous par un misérable. Un pauvre fille a qu'érotit pour un pauvre diable. Aïe, fais belle! Se venait de danser, la fête est terminée. Pleurer, tous les fois qu'ils pleuraient, les vies sont dansées, la fête est terminée. Pitoyable, on t'a voté dans les yeux, et les vies sont minables. Oui, la thèse est morte dessous, par un misérable. Am aflat și-am să-ți spun eu pofta-ncui cum n-ai visat. Împreună! Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci, ia-mă și pe mine. Dacă pleci, n-ai să poți trăi cu tot ce-a fost și nu mai vrei să știi. Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci, ia-mă și pe mine. Dacă pleci, n-ai să poți trăi cu tot ce-a fost și nu mai vrei să știi. Împreună! Hai, Târgoviște! Hai, hai! Dacă
cumva cu altcineva. Știi tu? Jur, nu te-aș putea ierta, nu te-aș uita. Împreună! Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci, ia-mă și pe mine. Dacă pleci, n-ai să poți trăi cu tot ce-a fost și nu mai vrei să știi. Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci, ia-mă și pe mine. Dacă pleci, n-ai să poți trăi cu tot ce-a fost și nu mai vrei să știi. Hai că se poate mai bine, vă simt, vă simt! Vaccinat, șeful, degeaba intru. Ești vaccinat, eh? Dar bolnav ai fost? Am mai dat cu muci în fasole că mănânc multe conserve. Lasă-mă că te imunizăm noi, mă! Hai de mine, să trăiți! Trăim, mă, trăim! Unii mai mult, alții mai puțin! Aoleu, dacă aveți treabă, eu pot să plec și acasă. Ce faci, mă? Faci mișto de organ în exercițiu funcțiunii? Nu mi-aș putea permite, șef. Așa, ia zi mă, cum ai ajuns mă la poliție? Cum adică cum? Cum ai ajuns? Cu Duba Jandarmerie, că n-am găsit niciun taxi prin zonă, na. Și ce căutai în Duba? Ce căutam, strigam taxi, taxi! N-ai prins-o, nu? Strigam vrem cultură, nu bătaie, jandarmii ne-o trag la greu! Ce cultură, bă? Ce cultură, bă? Cultură. Tot la hașiș vă e capul, băi! Ce hașiș? Nu, nu, nu. La etnologice de-alea! Nu, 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 eu am vlog de cultură! Băi, mai terminați, bă, odată cu globurile, băi! Că nu e în fiecare zi Crăciunul! Lerui ler, Gigi Bell, Gigi Bell, Gigi Bell, Gigi Bell! Ia zi, ai autorizație să protestezi? Mi-a fost un protest spontan, șefu! Spontan, e? Da. Ia fii atent aici! Pentru un protest spontan, aoleu, veți primi câte un bulan! Hop! A fost un protest pașnic, să știți. Pașnic, fii atent! Chiar și pașnic, dacă strigi, pe spinare tot o frigi! Papa! Aoleu, fals! Fals! Ce-ai zis, mă? Fals! Fals? Da. E în la minor. În la minor? Da, e la minor? Da. Ia tu un la major! Hai de... Major! Așa mă, băiatule, mă, așa. Dar ce e aici? Miliție sau cenaclu literar muzical? Roagă-te! Roagă-te la Moș Crăciun ăla cu Gigi Bell, Gigi Bell, Gigi Bell, Gigi Bell să fie cenaclu literal muzical. Ia zi, mă, ești student? Da, sunt. Sunt student și vreau să trăiesc într-o țară mai liberă și mai dreaptă, fără falsități. M-am prins. Ești student? Nu, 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 nu. Ești... Da, sunt. Da, la particular. Nu, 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 că la particular n-am prins loc. E bătaia acum. Aha. Sunt la stat. La stat? Da. La câta facultate? Prima, conservator, anul 8. E? Cum, mă? E? Studii doctorale anul 8. Băi, mai lăsați, băi, conservele, băi, și puneți mâna și voi și mâncați sănătos. Da, ce? Bataie! Hai de... Jandarmii mi-au încălecat drepturile, să știți. Băi, tu nu vezi, mă, ce constituție ai, mă? Tu nu vezi, mă, ce constituție ai, că dacă te pun în ventilator zbori ful, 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 ful,
Ai o plângere de depus? Da, am. Jandarmii mi-au încălecat drepturile, asta am. Băi, m-a stâmpit, bă, cu drepturile alea. Voi stânguri, n-aveți, mă, stânguri. Ia, vino mai aproape, vino mai aproape. Să vedem ce scriu jandarmii. Ce scriu jandarmii aici în dosarul tău despre tine? Ia să vedem ce scriu jandarmii. Uite, am dosar. Care ai scris, mă? mai bine auzim. Auzim mai bine. Ia uzi. Ci că jandarmii s-au purtat frumos cu tine. Nu, nu. Ba da, ți-au vorbit frumos despre familia ta, despre rudele tale, despre părinții tăi, mai ales despre mama ta și despre, locul de unde a venit ea. Ce-i drept, mai întâi mi-a vorbit de familia mea. Bravo, ai văzut? De toate rudele. Bravo. De răposat și toți sfinților. Bravo, ai văzut, mă? Și pe urmă de modul ciudat cum am apărut eu pe lume. Bravo, mă, bravo, ai văzut? Ai văzut? Jandarmii sunt prietenoși. Nu ți-au dat și ceva cald, că era frig afară. Mi-au dat, până m-au încălzit de tot. Bravo, bravo, da, bravo. Pe urmă au scos pulanele. Așa? Și m-au apucat cu adevărat căldurile. Bravo, ai văzut? Sunt oameni prietenoși. Prietenoși, da. Ți-au vorbit? Da, mi-au vorbit. Și ce ți-au spus? Mult chiar. Ce mi-au spus? Da. Să trec peste înjurături și peste vorbele urâte? Da, normal. Nu mi-au zis nimic. Sunt discreți, mă! Discreți! Foarte. Mereu, da. Sunt discreți, mereu să vă satisfacă nevoile! Mereu! Ia uite, au pus și gaze, că te văd așa cam zdruncinat! Au pus multe gaze au pus pe mine, dar nu știu cum deși au permis la facturile astea. Ajutor sovietic. Ai de mama noastră. Da. Să știți că aici am fost chit. De ce? Pentru că la prânz am băgat două conserve mari de fasole Bob Mare. Știi cum? Hopa! I-am rupt! Hopa! Folosirea de arme interzise la convenția de la Genoveva. Geneva! Bă, eu te bag! În penal te bag, bă! Bă, da, pe unde n-am fost eu băgat zilele astea? Ia uite-te la mine. Da. Mă, dar mă uit mai bine așa la tine. Da. Și tu ai o față cunoscută, mă. Da, Te cunosc eu de undeva, vino mai aproape. Te cunosc de undeva? Din poza de aici, șef. Ia gura. Stai să verificăm. Ia să vedem. Păi nu sunt eu ăsta. Chiar, nu păi semeni. Nu sunt nu eu. Nu semeni. Băi! Pe cine mi-ați adus, băi, incapabilă? Alo, unde pleci? M-am rătăcit pe aici, nu știu. Opa, da. Ia vino înapoi, pe calea cea dreaptă, fiu rătăcitor al țării. Băi, nu sunt eu ăla din poză! Lasă-mă că facem noi ca să semeni. Ai, de mine. Ia zi, ai apărut cumva la radio? Am apărut la TV, la talk show-uri, șef. La TV? Da. Ia stai, mă, stai așa. Da. Lasă asta mai jos, ia. Ia, stai așa, ia. Stai să pornesc TV-ul, ia. Hopa! Antena 3 CNN! Tu ești ăla care înjura poliția și jandarmeria! Vrem cultură, nu bătaie, jandarmii, n-o trag la... Mut! Ce faci, mă? Am schimbat canalul, ia uite, ia. Ce-i asta, mă, desene animate, ce-i asta? Sonor! Uciulac! Alo, ce-i asta, mă? Animal Planet. Ce? Animal Planet. Ritualul prăduirii. Aoleu! Ușor că... Ia vino tu, mă, înapoi, mă. Aoleu! Vino, mă, tu înapoi pe canalele românești, mă. Pe Antena 1, mă, la știrile de la ora 5, mă. Iar, mă, violați în dreptul la liberă exprimare, șeful. No! Noi ne exercităm dreptul regulat la liberă cotonogeală în beci. Nu. Te rup, fii atent, te crăp, fii atent. Hop, una, hop, două, trei, patru, cinci, șase, șapte, opt, nouă, zece, uși, doi. Aoleu. Ce faci, mă? Eu te bat aici și tu gemi acolo. Nu gem, dulceață. Aoleu, bă, băiatule, bă. Vezi, mă, de-aia o luați voi, mă, pe spinare, mă, că faceți pe intelectualii, mă, în loc să le mulțumiți jandarmilor, că v-au spălat, v-au apretat, v-au călcat,
V-au uscat, v-au pus la întins. Mă, voi vă plângeți, mă? N-aveau voie să mă ia în dubă. Vai, vai, vă rog să ne iertați, vă rog să ne scuzați. Vai, dar cum ați fi vrut să vă ia? Să vină să vă ia cu limuzina, mă? E, da. Ca în filme, mă? Cu limuzina electrică, mă? Plug-in ăla, in-gin. Electrică, fii atent, silențioasă. Se oprește. Nu mai are curent. N-ai un son carci. Ce vrei în România? Cu o șampanie, mă, să vină. Cu un pișcot. Cu o dubi-dubi, dubi-dubi, dubi. Nu dubi-dubi, dubi-dubi. Duba-duba, duba-duba. Păi da, mă, că dacă le-au dat dube, au venit cu titu, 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 titu. Duba. Dacă le dădeau triciclete, veneau cu titu, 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 titu. Tricicleta, ai prins-o? Păi și dacă le dădeau sateliți? Veneau din văzduh, veneau! Pom, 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 pom. I'm Darth Vader, tu Chewbacca! Pom, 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 pom! Faci mișto de organ? E nevoie? Oh, oh, mă ia cu inima! Ia să vedem, vino mă mai aproape, mă. Vino mă mai aproape, mă. Să vedem ce scriu ăștia de tine aici, mă. Că nu-i dosarul meu ăsta. Lasă-mă, că a devenit între timp, mă. Păi tu faci proteste în an electoral? Te crăp, fii atent. Fii atent aici, să vedem ce au scris. Hopa! Ai ținut o pancartă. Asta! No, mai mare, ci că era electrică cu LED-uri. Nu, așa nu scrie aici. Vino încoace, că te crăp. Vino încoace. Pe această pancartă scria... Nu e... Liniuțați. Ne-ați tăiat! 25 cerculeți, bară cerculeți... La sută. La sută cerculeț bară strâmbă. Cerculeț din salarii. Bine că nu ne... Cratimați. N-ai zis, mă, că-i liniuță, hotărăște-te. Păi nu-i tot aia. Ne-ați tăiat. Fie, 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 fie. Te crăp. Ne-ați tăiat. Și din... Asta. Hai, care asta, mă? În ce limbă ați scris, mă, aici? Că nu înțeleg nimic. E în toate limbile. Ce limbă e asta, mă? Bă, nenorociților, de 30 de ani vă jandarmi! Suportăm. Ne-am umflat jandarmi! De la atâta cola și fasole cât ne-ați dat, bă, jandarmi! În ultimii trei... Jandarmi! Să știi că avem camere și să filmează tot. Eu-ți... Să filmează, bă, băiatule, bă! Scuză. Ai agresat un organ, bă, băiatule, bă! Vai de capul meu, vai de capul nostru! Bă! Au, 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 au! Te grăbești! Ai de capul Te meu! Te grăbești! Fii atent! Te invit aici! Au. Este seara ta! Ai atâtea surprize de a Domnul să mă țină inima! Bravo, bravo, fii extraordinar! Amintra. Prevăd că ne o să ne înțelegem. Da. Bă, ce noroc pe tine. De ce? Te-am prins de 1 martie. Aoleu. Să vezi ce mărțișor îți dau acum. Vai de cap. Bă, să vezi ce mărțișor te țin până la 8 martie, numai în mărțișoare te țin. Fii atent că avem aici alături de noi. Ce? Filarmonica condusă de maestru, dirijor Dimitriu de... Mai trăiește! De mult! Ia uite-l, stă în picioare! Da, fii atent! E viu! Că cea a forțelor aeriene a zburat! Iar cea a forțelor maritime s-a dat la fund! Da, cu pupa în jos! Nu, cu pupa în sus! Hai! Pe față! Liniște, mă! Aole. Vrei mărțișoare? Nu! Hai să ți le dau totuși, Aole. Fii atent! Cu cântec înainte! Nu, mă! Horă! Horă! Fii atent! Horă!
ani, dar voi faceți prea mult măcar. Cultura se face în tubă, altfel de aleși cu o cubă. Foaie verde ca luna, cuba e bună întotdeauna. Dar în capul cel pătrat, la jandarmul interat. Ține hora din picioare, nu-l lăsa ca să se care. Și la stânga și la dreapta, lăsa să plece tată. Hop, una, și alte două, și alte trei, să-i dăm bătăi. Hop, una, și alte două, și alte trei, să-i dăm bătăi. Aua, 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 aua. Hai mărunt, mărunt, mărunt să te duc până la prut. Și să nu mă treci de Nistru, că acolo-i mai sinistru. Haide! Hopa! Hopa! Know that you gotta go, so you'll be me.
you don't wanna hear about it, 'cause I've been losing sleep, and you've been going cheap, and she ain't half of me. It's true. Now I'm telling you that I'm strong enough to live without you. Strong enough, and I quit crying. Long enough, I'm strong enough to know. No more to say, so save your breath and walk away. No matter what I mean, say, I'm strong enough to know that you gotta go. Come hell or other side, you'll never see me cry. This is our last goodbye. It's true. Now I. Seara, doamnelor și domnilor, veți fi transportați într-un spațiu ireal al sunetelor, al matematicii pure, al sentimentelor rafinate prin muzică. Da, sunt chiar eu, Bau. Mersi. Și vă voi cânta, și nu oricum, cu vocea, cu vocea mea divină. Vă avertizez că urmează sunete și imagini cu puternic impact emoțional, pentru că mă voi demasca. Și nimeni, nici măcar eu, nu mai știe după atâta pandalie și după atâta chirurgie care este adevărata mea față. Așa că... protejați-vă! Da, sunt tot eu și mai am un sfat pentru cei care observ că mi-ați supraviețuit. Protejați-vă și urechile, pentru că nici vocea mea fără mască nu este pentru orice fel de ureche. Dar simt că voi cei care ați venit astăzi pentru mine, aici, de 1 martie, la Târgoviște, sunteți dintre cei aleși, nu ca prima mea profesoară de canto, care nu putea să vibreze la vocalizele mele în ciuda faptului că o plăteam cu o grămadă de bani, pe care mi-a și returnat, recunosc, atunci când a început să nu mă mai cheme la ea acasă, ci la conservator. Ci că vecinii, oameni simpli, lipsiți de orice studii muzicale, au făcut o chetă ca să închirieze pentru mine un spațiu de repetiții în altă parte a orașului. Și cel mai departe de ei era nu cimitirul, cum ați spus dumneavoastră, ci conservatorul. Așa am ajuns eu și colegii mei din orchestră, pot să o confirme, la conservator. Dar și acolo, pentru că erau cursuri peste zi, repetam numai noaptea, dar nici asta nu a ținut mult, pentru că și conservatorul, puf, a ars opera. Opera unui piroman, un paznic de noapte, ci că am fost acolo. Puteam să ard în flăcări mai ceva ca Ana Lesco. Pompierii eroici ai lui Arafat m-au salvat. Au fost cât pe aici să o salveze și pe profesoară. Dar aceasta, cu un gest inexplicabil, sinucigaș, s-a retras în flăcări. Știți cum am onorat-o atunci pe loc? I-am cântat.
Maria. Și ea se retrăgea, se îndepărta în spațiul înfocat. Asta, da, imagine de operă. Nu cunoașteți vreun compozitor tânăr și talentat și cu spirit de aventură care să compună pentru o soprană unică? Așa mi s-a spus când am fost la un studio de înregistrări, că pentru vocea și talentul meu nu mai am compozitor nebun și surd. Ar putea să scrie un Beethoven, dar unde se mai naște astăzi un al doilea Beethoven? Așa mi-a spus micul Mozart. Da, Moga? Recunosc, am cochetat și cu muzica ușoară. Păi astăzi toate pițiponcele pot să cânte din butoane și eu nu. Păi eu aveam contract semnat și pe Arafat și pe Arafat ca să cânt în deschidere la Sting. Și ce credeți? I s-a anulat turneul la București și s-a mutat la Cluj. Vi se pare corect? Nu. Dar acum 2 ani, când trebuia să reprezint România la Eurovision și ni s-a anulat participarea și am rămas anulată de atunci? Asta nu e ghinion? Dar acum 3 ani, când trebuia să cânt Fantoma de la operă la operetă și li s-a închis teatrul? Și acum se joacă la operă cu Irina Baianț în locul meu? Dar acum, când trebuia să joc pe scena teatrului de revistă din București și au venit la Târgoviște? Dar stați liniștiți că i-am găsit și de aceea mă aflu în fața dumneavoastră pe această scenă, pentru că am aflat, eu rezist, și am aflat că indiferent de vreme și de vremuri, revista rezistă. E greu să fii artist în ziua de astăzi. Am făcut compromisul să mă prostituez artistic și pe la nunți. Ci că nunți? Păi s-au bătut la toate nașii cu socrii și mirii au divorțat în direct. O mireasă gravidă și născut prematur. O nuntă n-am văzut și eu să se distreze lumea, măcar la muzică, nu? Ca să nu vă mai spun, haideți că vin mai aproape de dumneavoastră, că au fost evenimente de acestea, uite, așa, elegante, la care toți spectatorii purtau, fără excepție, dopuri de urechi. Vi se pare normal? E atât de greu și în viața personală, să știți. E atât de greu să trăiești alături de cineva care te iubește, dar care nu se poate bucura pe deplin de darurile tale. Toți iubiții mei din ultima vreme au fost, fără excepție, surzi. Bătrâni și surzi. Ce folos toate milioanele, nu, dacă nu te poți bucura de sunetul divin al vocii iubitei tale. Dar nu e rău, pentru că toți tinerii ăștia sunt niște... Te-am văzut, tinere. Stai jos, să nu te pun să te ridici în picioare ca să vadă lumea despre ce vorbesc. Da? Toți tinerii ăștia sunt, fără excepție, niște inculți și excroci. Ai dreptate, o să faci carieră în viitor. Domnișoara știe mai bine decât mine la vârsta mea. Da, sunt niște excroci și niște inculți. Uite, primul meu iubit, aproape Smiley. Puteai să juri că-i Smiley? Hai că m-am enervat. Am și crezut că-i Smiley. De câte ori începeam să cânt, ieșea pe balcon la fumat. De ce iubi ești mereu la geam când cânt? Să vadă lumea că nu te bat. Un fumător, da, dar simt că v-am încălzit sufletele și urechile. Sunteți gata pentru mărțișorul meu. Maestro, mulțumesc. Ce e asta?
De ce nu cântă muzica? Numai puțin să am un tet-a-tet cu maestru și revin. Ce se întâmplă? Cum adică ăsta e numărul meu din spectacol? 4 minute de liniște? Poftim? Ia să văd. Unde sunt bulinuțele negre? Și alea cu steguleț? Poftim? Cine a vorbit? Toboșaru a vorbit. Deci optimi sunt la fotbal. Nu m-a învățat tu pe mine muzică, microbistule. Microtobistule. Nici nu știu de... Poftim? Nici nu știu de unde îi scoateți atât de mici, de meschini. Deci, taci. Dreptunghi. Adică pauză? Ca la fotbal? Și de ce trebuie să cânt tocmai eu cântecul ăsta cu pauză? Nu, nu-mi spune. Nu, că prea târziu mi-a spus. Cântă Mirela Vaida în locul meu. Vaida, ce o să pățești diseară, maestro? Vaida, ce n-o să pățești? Dumneavoastră puteți aplauda cu mine încă de la începutul melodiei. Țineți ritmul cu mine. Dreptunghi. 4 minute. 3 și jumătate. 3 2 și jumătate. Bine, dumneavoastră puteți aplaudați cât vă face plăcere. Vă mulțumesc. Bine ai venit, stăpâne, fii binecuvântat. De un car de an plecat ai în nordul înghețat. Ai fost să lupți acolo și zidul l-ai păzit. Ești afăr? Ai vreo rană? Nu, sunt doar puțin răcit. Ce? Că tu ai fost plecat de aici, din Winterfell. Nu am avut o dihnă. Și am slăbit un chil și vise, câte vise, din somn m-au tulburat, că-mi vis îmi apăreai luptând neîncetat. Și așa, noapte de noapte, în așternuturi trează, m-am tot gândit mereu la... la spada ta vitează, parcă vedeam aievea cum dă să mă străpungă. Iar noaptea îmi părea din ce în ce mai... Știe, domnul, mai... Oh, mai lungă, mai lasă-mă odată să-i văd tăișul tot! Dar sunt femei aici și mă jenez să o scot. De când o port cu fală trecută anii droaie și uneori în luptă o simt cum... O simt cum se îndoaie. E drept, de multă vreme stă neutilizată și cred că a prins rugină și e un pic uzată. Mai bine o las să doarmă. Să o scot. E deprisos.
Să urc în pod. Mi-e milă. Atârn așa frumos. Stăpânul meu iubit și lord al casei Stark nu spune așa ceva, că fac un preinfort. Până mă fac lejeră, tu leapă de armură și caut cheiță, că să-mi descui centura. Cheiță! Da! Da, cheiță, cheiță, cheiță! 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 Stăpână buldorită! Cheița de-am avut-o! Așa? Descălecând în grabă! Așa? Probabil am pierdut-o! Vai! Vai mie! Vai mie! Vai mie! Vai mie! Cum se joacă ursita cu amândoi! N-or râde Lannisterii! De-acum și de-apoi! Și publicul din sală de aici, de la voi! Curteni! Ah! Curteni! În fuga mare, castelul scotociți! Cheița mult dorită, pe dată să-mi găsiți! Închisă sub centură, mă așteaptă Dulcinea, iar sângele fierbe! Doamne, uite cheia! Doamne, îți mulțumesc, o, Doamne, că nu m-ai părăsit și cheia mult dorită pe dată mi-ai găsit! Rogă curtea să ne lase... Vreau să-mi descui femeia! Stăpâne! Uite cheia! Da. Încă o cheie? Păi da, de unde încă una? Nu știu, a fost... Păi da... Habar n-am. Dar cine mă ajută să deșlușesc lacuna? Turbata gelozie mă roade ca un cui și nimănui durerea nu pot ca să-i o spui. Dar nu, cred că e un vis. Da. A, vis? Da. Vis. Dar da. Nimic nu e a Evea, stăpâna mea e gingașă, precum e Azaleea. Stăpâne, uite cheia. Du-te, drag. Încă o... Trei chei? No. Nu? Nu-s trei, nu. Una, două, trei. Pardon. Trei chei? Toți au câte o cheie ce să se potrivească? Ăsta nu mai e lacăt. E broască țigănească. Gata. Gata, plec la luptă. Rămâi tot ferecată. Trei chei, un singur lacăt, n-au descuiat vreodată. Cum pleci la luptă? Da. Deci eu rămân tot ferecată? Da. Păi și cum facem? Rămâne pe altă dată. Căci totuși nu se face ca să petrec cu voi. Când bravul meu stăpân se luptă în război. Mi-e inima întristată. Rămân tot fericată. Noroc că sunt isteață și foarte inspirată. Voi trei o să-mi păziți culcușul. Hai, fugiți! Dar mai întâi de toate să vină lăcătușul!
plecasem mult prea iute. Cine? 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 Cine aplauda? Noi târziu să cred, noi târziu să cred în glasul tău și-n mâna ta și-n privirea ta. Să cred în ea, să visez că mi-aduci lumini, însă tu dispari în fum și pașii tăi se pierd. Pe alt drum te chem acum. Locul tău ca un arbore de argint mi-a amintit că povestea noastră fără de sfârșit va încununa într-o zi iubirea mea și a ta. Întreaga soarelui de mare și ai ascuns un dor în taina stelelor. Tu ești primăvara mea cu o de stea și mânt de flor de vrei. Noi târziu să-ți spun că iubirea-n zori răsărit de flori nu se poate opri, nu se va sfârși. Oare ai să we'll be right back.
Bună seara, dragii mei. Mă duc, adică mă duceam la piață, dar am intrat la librărie și am dat de dumneavoastră să mă odihnesc puțin aici. Am mici probleme cu memoria. Am fost și la doctor, i-am spus că uit și m-a întrebat de când. De când ce? Nu prea m-am înțeles cu el, că nu era de încredere. Avea ochii verzi. Sau cămașa? Sau cabinetul? În sfârșit, la librărie am băut o carte. Cred că m-am zăpăcit puțin. Erau multe și se vindea și ceai. Cred că am băut un ceai și am cumpărat o carte pentru nepoțelul meu. Vine ziua lui de naștere. E într-o miercuri. Nu știu exact care. Că dacă a trecut, revine peste un an. Ziua. Ziua lui, că miercuri vine odată pe săptămână. I-am cumpărat o carte de istorie ca să nu uite ce a fost. Știți, el pentru mine este ca un prinț. Și asta mă bucură foarte tare, pentru că dacă el e prinț, atunci eu sunt regină. Mai veche, dar mamă de regină. De când eram de vârsta lui, eu mi-am dorit să fiu regină. Ca regina care a spus că un gând frumos poate fi ca o biserică în care omul își odihnește sufletul. Frumos, nu-i așa? Da, a spus-o Maria. Maria, regina României. Cred că așa ca ea aș fi vrut să fiu. Dar am uitat-o. Am uitat și țara de basm pe care ea a binecuvântat-o. Te binecuvântez, iubită Românie, țara bucuriilor și a durerilor mele, frumoasă țară care ai trăit în inima mea și ale cărei cărări le-am cunoscut toate, frumoasă țară pe care am văzut-o întregită și a cărei soartă mi-a fost îngăduit să o văd împlinită, fi tu veșnic îmbelșugată, fi tu mare și plină de cinste, să stai veșnic falnică printre națiuni, să fii cinstită, iubită și pricepută. Da. Nu cred eu că România asta de azi e atât de cinstită, iubită și pricepută. Dar ce mă pricep eu? Eu mai mult mă lupt cu uitarea. Ha! Dar n-am uitat de o altă regină, Maria, care era o pasăre măiastră și adusese cu ea pe scena de la Tănase țara ei cu ea. Uhăi bate, uhăi bate. Iertați-mă, mă lupt cu uitarea, dar n-am uitat că printre reginele de la Tănase era și regina mea.
era o stea. Să nu mă judecați prea aspru, că mă lupt cu uitarea. Știți ce spunea Regina Maria? Spunea că nimeni nu e judecat pe drept atunci când trăiește. Abia după moarte este pomenit. S-au dat uitării. Poate mă veți pomeni și pe mine. Ha! Dar am uitat să mă prezint. Sunt Ramola Ramolina, însă nu m-am ramolit. Și-am venit să vă spun sincer că am uitat de ce am venit. Până când să plec de acasă, m-am tot învârtit un ceas să-mi caut ochelarii, că am uitat că i-am pe nas. Vârsta mea nu e o taină, foarte lesne de aflat. Vă spun luna, vă spun ziua, însă anul l-am uitat. Nu e vorba de scleroză, e ceva din alta luat. Tot cu frișcă și tot roză, cum îi spune că am uitat. Savarina, vine-o dată tamne sa, Savarina, și mă bucur că o am, că mă simt ca o mimoză, de când sufăr de-asta roză, să-mi trăiască Savarina, Savarina. E o splendoare, simți în creier un văzduh, nu te doare, dar te lasă Sfântul Duh. Uiți de tot ce te înconjoară și atunci zic a doua oară, să-mi trăiască Savarina, Savarina. Am o pensioară bună, dar se întâmplă, măi copii, să mai uit cât e pe lună și s-o cheltui într-o zi. Mă ciupesc toți de parale, fiindcă am uitat de mult că bacșișul e o jignire și pe toți îi cam încurc. Chiar la debit vânzătoarea un ziar îmi dă mai greu, fiindcă am uitat odată să uit restul la un leu. Pe urmă am luat de la o doamnă o butelie într-o zi, însă am uitat cât costă și am dat pe ea 8.000. Savarina, vine odată tamne sa, Savarina, și mă bucur că o am, să-mi trăiască Savarina, Savarina. M-am dus ieri pe la un gostat, nu știu cum am zăpăcit, am plecat cu plasa goală, că am uitat ce n-am găsit. M-am dus pe urmă la Unirea și am urcat de jos în sus,
s-admir tot magazinul, dar uitat de ce m-am dus. Când n-ai cap, fai de picioare, mă cam dor, dar nu zic au, că am uitat că au scări rulante care tocmai nu rulau. Mi-amintesc ce-am vrut să-mi cumpăr, un batic și un evantai, dar am uitat că portofelul mi-l furase în tramvai. Savarina, vin odată t-am lăsat, Savarina, și mă bucur că o am, să-mi trăiască Savarina, Savarina. Am o fată măritată cu un domn bine situat. Am fost pe la ei odată, stau pe strada, am uitat. Când ești soacră, asta-i piesa, nu-i sunt omului pe plac. M-au rugat să-i uit adresa și-am uitat-o, ce să fac? Puștiul lor e o comoară, numai după poze-l știu, îl visez în câte o seară, cum îl plimb prin cișmici. Dar nu vor să mi-l aduc, nici să-l văd pe nepoțel, că sărac și uituc. Au dreptate într-un fel, Savarina. Dacă t-am lăsat, Savarina, și mă bucur că o am, că mai uit că sunt uitată de ai mei, de lumea toată, să-mi trăiască Savarina, Savarina. Uită omul o umbrelă undeva, altul uită de-o bătrână, vai de ea. Și de aceea mă simt bine, că mai uit și eu de mine, să-mi trăiască Savarina, Savarina. Ești o simplă amintire,
ce rost ar mai avea? Te sunt vinovatul, cel fără de vină nu sunt primul. Ai trezit în mine viață și suspine și nu pot decât să-ți mulțumesc. Și ești o simplă amintire, shake-a-bon, shake-a-bon. Și să nu-ți închipui că mă voi schimba. Ai fost marea mea iubire, da, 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 da. Dar ce rost ar mai avea, yeah! Shake a bon, shake a bon, Adrian Inache face show. Yo, la Târgoviște, ha-ha, cu Mirela și Diana. Yeah, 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 yeah. Vine, vine, Alexandra, ha. Nu regret nici timpul și nici dragostea ce ți-am purtat-o. A fost o poveste care nu mai este și e mult mai bine că e așa. Hey! Ești o simplă amintire, aha, aha. Și să nu-ți închipui că mă voi schimba. Ai fost marea mea iubire, hey, hey! Dar ce rost ar mai avea? La chitară s-o Silviu Stoica! Și Iliana Ghiduc la vioară! La mulți ani, Iliana! Și ești o simplă amintire și să nu-ți închipui că mă voi schimba. Ai fost marea mea iubire, dar ce rost ar mai avea? Sunt altul de acum și am sufletul plin de iubire. Tinerețe-am cere șoapte femele și am dreptul meu să spun de-acum. Ești o simplă amintire, aha, aha. Și să nu-ți închipui că mă voi schimba. Ai fost marea mea iubire, dar ce rost ar mai avea? Chiar așa! Dar ce rost ar mai avea? Dar ce rost ar mai avea? Hei! Unde plecați, fetelor? Au, au, au! Unde plecați, fetelor? You hold me in your eyes in no one special way. I wonder how you'd know the things I'll never say. I can't imagine life without you by my side. The power of your love is all I need tonight. I know there have been times that I have caused your pain. I'd turn them all around if I could start again. There's something must to say. I know it's overdue. The sweetest thing I know or ever call my own begins and ends with you. How I love you. How I love you. These are mess of your leaves, the color of your with you. So come into my arms, lay down by my side. The moon is always there to keep our love tonight. I've reached so very high for everything that's mine, and the top is you.
I want you for all time and dream forever you. How I love you, how I love you. These outlines of your leaves, the color of your all begins with you. So come into my arms, lay down by my side. The moon is always there to keep our love alive. You know me like a book you've read a thousand times. We know each other's heart, we read each other's minds. The feelings are always new. How I love you, how I love you. Begins with you. How I love you. Meglio stasera, baby, go, go, go. And we've never to say, fa subito. If you ever gonna kiss me, it can better be tonight. While the mandolins are playing and stars are bright, if you've anything to tell me, it had better be tonight. Or somebody else may tell me and whispers the words just right. But it's the sera, baby, go, go, go. Or we've native say, fa subito. If you ever gonna hold me, it can better be tonight. Or somebody else may hold me, they might make me feel just right. Hey! Stasera, baby, go, go, go. And then we'll never say, fa subito. Oh, this poor Americano, who knows on the little of your speech. Be a nice Italiano and start to teach. Show me how in old Milano lovers hold each other oh so tight. But I warn you, sweet paisano, it had better be tonight. Meglio stasera, baby. Go, go, go. Our air we've never to say. Fa subito. Fa subito.
dragilor! Astă seară o să mă adresez tovarășilor ei de suferință, bărbață. Eu te și citește băiatul pe prima pagină a revistei medicale din România. Marele succes al medicinii românești. Pentru prima oară la noi în țară se fac operații de putut. Se bagă acolo un șilindru și învie mortul. Costă, dar face. Am adresa în tot. Doamna doctor Ionescu, sexolog. Așa că vă rog frumos să-mi țineți pumnii, să iasă treabă faină, că vă dau adresa și dumneavoastră. Cu Dumnezeu înainte, vă băieți, bă! Cu Dumnezeu înainte, bă! Vai, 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 vai de mine, vai de mine, vai de mine, Doamne Dumnezeule! Oameni bun, e ce ghinion pot să am? De 3 zile nu mi-a intrat nimeni în cabinet. E cine m-a fi pus să mă fac stomatolog? Acum, pe criza asta, mai merge un om la un doctor de familie, la un internist, la un generalist, dar la stomatolog? Zău, pe ultimul plan. Mă și uit așa cu invidie, mă rog, invidie profesională, dar tot invidie e. Mă uit la tiza mea, la doamna doctor Ionescu. Aoleu, nu m-am prezentat, iertați-mă. Sunt doamna doctor Ionescu, specializarea stomatologie. Deci sunt stomatolog. E aici, la cabinetul ăsta al nostru, la policlinică, alături pe culoar. Cine credeți că are cabinet? Tiza mea, doamna doctor Ionescu, cu specializarea sexologie. Ce-i mai merge, nenică? Ce-i mai merge? Nu știu, în ultima vreme e coadă non-stop la ea. Ci că ar fi dat un anunț din ăsta, nu știu ce, revistă medicală, că vezi, Doamne, nu știu ce operații din astea moderne face pentru bărbații ăștia. Cum să vă zic eu, dumneavoastră? Și mai ales unde să mă uit, că nu-i bine să te uiți în sală. Măi, pe tavan. Pentru bărbații ăștia pe care i-a iertat Dumnezeu. Nu știu ce le face colega mea, sexologa. Îi operează, le pune un șurubel, o șaibă, un furtunel, un ceva, un cilindru de plastic și le ia banii. Bă, când eu cu stomatologia mea mor de foame, nici facturile nu le-am plătit. Doamne, dă Doamne, să-mi vină și mie astăzi un pacient aici, la cabinet, că alminter zău că nici nu... Dar parcă s-au... Doamne, Doamne, nu spargeți ușa! Dar poftiți, poftiți, poftiți! Mamă, chiar a venit cineva. Poftiți, poftiți! Aolo! Poftiți, vă rog, poftiți! Doamna doctor Ionescu! Exact, sunt doamna doctor Ionescu! Mulțumesc, Doamne, că am nimerit. Da, dar nici nu era greu, da, vă rog. Doamna doctor. Vă rog. Eu am venit pentru o problemă mai delicată, așa mai... Vă rog să spuneți totul fără jenă, da. Ca la doctor, deci? Da, deci am venit să... Să ce? Să vorbim în principiu, așa să... Deci vreți să vorbim, da. Dar nu vreți să trecem la treabă. Dacă se poate, trece. Da, haideți să vorbim. Deci cam ce ați vrea dumneavoastră să vă fac eu? De să vă pun ceva? Să vă scot ceva? Să vă trate... A... Te pomenești că aveți probleme cu piatra. Cu ce? Cu piatra. Ha, cu piatra. Aș vrea eu, dar piatra nu e. Zău, nu? Nu. No. Dar cam ce e? Vaj, urme. Auziți? Rădăcina. Rădăcina a mai rămas? Deci? Ceva a mai rămas. Asta este foarte bine, pentru că eu pot să construiesc acolo ceva peste. Da. Ia vă rog să-mi spuneți dumneavoastră acum, cum vă simțiți? V-a deranjat? V-a supărat? În ultima vreme s-a umflat? Păi dacă s-a umflat, mai veneam la mata. Exact atunci când se umfla, trebuia să veniți ca să vedem exact cum se prezintă situația. Vă rog să-mi spuneți de durut, vă doare? Sufletește. Dar m-am obișnuit. Cum o simțiți la rece? Moale. Moale, uite așa ca o cârpiță de șters ochelanii.
Icașa, iete, iete. Da, la rece. La rece. Și la cald? La căldură? La căldură n-apuc. Vai de mine, vai de mine. Și nu știu, de vă chinuie de mult? De câțiva ani. Ce vorbiți? Da. Și a stat așa? N-ați făcut nimic? Ba da. Ce ați făcut? Rugăciuni, dacă ne-am văzut că nu de rezultat, i-am pus doliu și i-am făcut parastas. Doamne Dumnezeule, da. Dar trebuia să încerca și n-asta, nu știu, cu un ceai de mușețel, cu o ceva. Ceai de mușețel? Doamna Doto, eu am fost la doftoroie, pensate. La doftoroie? Păi una mi-a dat țelina. Ce? Una mi-a dat bitter suedez. Una m-a frecat cu gaz. Cu gaz? Da. Una mi-a pus Ipsos. Ipsos, haideți că așa ceva n-am mai auzit, Doamne Dumnezeule. Auzit, trebuia să luați și nasă o gură de pălincă, o gură de tărâie, o țuică de nasă, știu, ceva. Doamna, da, o tărâie. Pălincă e medicament. Este, da, sigur, eu nu țiu la băutură. Nu? Adorm. Mm-hmm. Adorm cu mâna pe... E, mă rog, asta. Auziți? Vă rog frumos. Acum, da. Vă rog din suflet să deschideți gura. Gura? Dar vă rog frumos să deschideți gura. De... Și-are gura cu prefectura. Vă rog frumos, deschideți gura. Da. Faceți scoateți puțin limba. Și vicele. Da, așa, deci gata. Eu am văzut despre ce e vorba. Stimate domn, m-am hotărât. Deci eu o să fac așa. Am să pun mâna pe un clește și haț, vă scot. Păi da, de ce cu cleștele? Dar ce e procedura? Dar eu o scot cu mâna. Asta e culmea, dar toți sunteți acum doctori, sunteți specialiști, vă pricepeți toți la medicină și la fotbal. N-ai văzut așa ceva cu bărbații așa? Dom'le, acolo e o zonă puternic inervată, s-ar putea să se infecteze ceva, s-ar putea să se dă... Nu, uitați, special pentru dumneavoastră, că văd că veniți de departe, ați făcut drum lung, tratamentul oferit de cabinetul nostru este ceva special, este ceva futurist. Poftim? E un tratament de mare viitor, un tratament futurist pe care chiar acum o să-l implementăm. Ce se întâmplă? Eu cu o seringă și cu un ac dezinfectat am să intru adânc pe canal. Au, nu! Pe canal acolo intru cu acul ăsta. Nu, că doare. Apoi cu bormașină mică, dar foarte eficientă. O să facem o găurică. Doare. Cu bormașina aia facem o găurică, punem ciment și gata. Ce punem? Ciment și gata. Ciment? Da, ciment. Nu ține. Ce nu ține? Cementul. Cum să nu ține, domnule? E ciment din străinătate, l-am importat din Olanda. După prima probă, crapă. Cimentul meu? Da, doamna. Cimentul meu? Păi nu știți cum face nevastă mea când o apucă pandalii? Cum face, domnule? Ca mixerul. Păi asta-i culmea. Lăsați femeia în pace, lăsați femeia în pace. Ce legătură are nevasta dumneavoastră cu ce vorbim noi aici? Are. Ce legătură are? Are. Ce legătură? Cu dascălul de la biserică. Vă rog foarte mult să lăsați femeia în pace, că nu la dumneavoastră e problema. Dacă la mine e problema, că ți-a făcut o problemă rușinoasă. Hai de mine. Alo, ce vă mai place să vorbiți? Știi ce frumos povestesc? Da, povestiți mie cum stați cu inima. Da, ochii văd inima șere, scoate-lea fantășere. Ce folos că n-ai putere. Am înțeles, genul povestitor. Vă duceți acum la asistenta mea, aici alături, asistenta mea, vă pregătește ea un pic, după care mă ocup de dumneavoastră. Mă duc la asistenta. La asistenta mea, doamna, alături. Dar eu am fost la asistente profesioniste, doamna. Păi și a mea e profesionistă, doamna, a făcut școală sanitară, a făcut ce trebuie. Da, știu, nu, dar eu am fost la cele la televizie. Ce asistente, doamne? Oia, cu buzoele alea, cu silicona de la scapatul ăsta ăla, la emisiune. Asistente, da, la televiziune. Oia, cu buzoele alea, pe asistente de ce, dacă pune gura la pământ, așa? Scoate petrol. La mine a ieșit moloz, ca la demolări. Ce a ieșit? Moloz. Demolări. Înseamnă... Ruinele Târgoviști. Am înțeles. Da. Înseamnă, stimate domn, că acolo s-a măcinat ceva, domnule.
Înseamnă că lucrarea e afectată. Înseamnă că e o lipsă de calciu. S-ar putea să fie chiar ceva ereditar. Adică? Adică pe linie de familie. Tatăl dumneavoastră, cum se prezenta? Os! Ce vorbiți? Șoban, doamnă! Ce vorbiți, doamnă? Păi șoban, dacă spărgenuși... Spărgenuși veneau femeile cu strălița. Nu, acum am înțeles. Deci laptele și brânza. Să consumați lapte și brânza. Asta conțin calciu. Vai de mine, ce... Vai de doamne, vă rog, nu vă necăjiți atâta, pentru că medicina a evoluat și se rezolvă treaba, dar sigur că da. Durează? Nu durează, merge treaba foarte repede. Păi de săptămâna trecută i-am pus unui domn 3 deodată. 3? 3, așa a vrut. Arab. Nu. Nu, ăștia mă cu haremul după ei. Nu, era unul. Iar la Târgoviște am avut o cerere specială, a venit un domn într-o dimineață, un tenor ceva, nu știu, ca lumea așa. A cerut 4, domne, 4, a vrut 4, i-am pus. 4? Da, 4. 4? 1, 2, 3, 4, vă zic sincer. 1, 2, 3, 4. Hai să vedem când vă fac programare. I-ați făcut ujer. Mă rog, se vede că e dor mare de gospodărie, de vite, de animale. Dar, stimate domn, trebuie să ne hotărâm foarte repede. Eu am datoria să vă spun că procedura e un pic mai scumpă, dar merită toți banii. Îmi pune suna mai mică. Asta-i culmea. Dar ce facem? Ne jucăm? Eu oricum mă mai iau la freză, la pilă. Dar ce facem? Rămânem cu un ciot? Da, să fie veselă. Vă rog foarte mult să nu mă învățați pe mine cum să-mi fac treaba. Da. Ce vreau să vă întreb? Vă rog să vă concentrați și să-mi spuneți foarte sincer. În acest moment, simțiți că zvâcnește? Câți ani are asistenta ma tale? Doamna Nuții, 69. Nu zvâcnește! Oricum, dumneavoastră, acum trebuie să vă duceți la doamna Nuții, la asistenta mea, și să-i spuneți așa, să vă facă o radiografie sus în stânga. Sus în stânga? Da, așa îi spuneți, vă dau și bilețelul. Păi sus în stânga, ce treabă am eu sus în stânga, doamna doctor, că pe mine mă deranjează jos la nijloc. Doamne, am scris aici, îi spuneți să vă facă radiografia sus în stânga. Jos la nijloc. Sus în stânga. Pe mine mă deranjează jos la mijloc. Sus în stânga, la aia de minte, că știe ea ce are de făcut. Mai bine mă făcea mama prost. Da, nu știți proverbul cu prostul? Ce proverb, domnule? Este ferească Dumnezeu de... Auziți? Da. Auziți? Dumneavoastră aveți în gură o ruină și vă arde de proverbe. Ce am în gură? O ruină, s-a văzut de la prima... Păi ce vine eu pentru ruina asta am venit? Mai în gură aveți o ruină, dar pentru ce ați venit? Stai, n-ați dat anunț în revista medicală? Ce să fac? Că faceți, că puneți un debrețin de plastic, că-mi vie mortul, că... Păi nu sunteți doamna doctor Ionescu? Nu, acum mi-e clar, acum doamna mi-e clar, ați făcut o confuzie. Deci dumneavoastră n-ați venit de fapt la mine, dumneavoastră aveți probleme și vreți de fapt să ajungeți la doamna doctor Ionescu, care-i sexoloagă. Cum? Eu sunt Ionesca, dar sunt stomatoloaga. Adică ce faceți? Adică mă ocup de dantură. A, și mai devale... Mai devale aveți dumneavoastră probleme. Da, să rămână. De ce să vă zic? De ce să vă spun? Ia uite cu cine mi-am pierdut eu timpul. Mulțumesc pentru ajutor. Ei, da, asta-i bună. Să-mi țineți pumnii. Așa? Că mă întorc. Dar de ce? Să iasă treabă faină. Așa? Că vă mulțumesc. Așa? Și vă las cu gura căscată ca la dentist. Hai, ci! Ha, șa-șa! Ha, șa-șa! Randiri diri diri di da, cum nu vezi altul
trecem cu oltenii, di-di-di-da. Dar n-o să lasă ardelenii, nici muntenii ori bănățănii, di-di-di-di-da. Dar nu-i român în lumea largă, orasă-mi și dragă, măi. Ui-ha, ha, ha, și-așa. Vreau să vă aud cu aplauze, hai, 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 hai. Asta e primăvara. Hai, dar să trăiască, să trăiască toată viața românească, di-di-di-di-da. Orile să îl învârtească, inima să înveselească, di-di-di-di-da. Hai la voră, lume bună, ea ne aduce împreună, di-di-di-di-da. Și hai la voră, lumea iasă, că așa-i viața mai frumoasă, di-di-di-di-da. Și de la mic și până la mare, hai în vor fiecare, măi. Așa jucată, pas la pas cu lumea toată, di-di-di-di-da. Dar pașă trebuie să îi potrivești, măi, cu altfel te provălești, di-di-di-di-da. Șenii-n voră, îi mai moale, alță-n caldă, pichișoare, di-di-di-di-da. Și șenii-n voră, să vurducă, și-o pioanță îi încurcă, di-di-di-di-da. Dar hai cu pasul după mine, așa, măi, zău că rău nu vom părea, di-di-di-di-da. Păi cu un joc și cu o cântare, mai frumos trăiești sub soare, di-di-di-di-da. Că-i fișera și un soare, noi intrăm în hora mare, măi. Dă-ți românii la un loc, știm o horă, știm un joc. Și din joc mâniom la sac, din zâle om avea. Hai la horă și noi juca, frățișorul e. Într-i joc alăturea, nu te da la greu. Hai la horă și-am jucat, bătișorul meu, da. Într-i joc alăturea, nu te da la greu. Că sunt cea mai bună fată, te jucați și-o jucată. Și-o mai pomeni o dată, măi, bărița meu. Muzicanța alăturea, noi cu drag eu m-a ascultat. Tropa, tropa, l-am jucat, bătișor la lea. Hei, hei, bate tropa în ușurelă, ușurel și-o părâță. Cu trompeta după el, ia ca așa, așa, așa. Cu trompeta până în că eu am să zic din ură. Și-o mi-i plecat. Thank you.
și voi părinte, odată mai bădiți-a.